Și după cea de-a patra, operație la sân. Mai multe despre aceste lucruri ne povestește chiar ea. La mulți ani! Nu e nicio problemă. Ce faci? Ești bine? Sunt foarte bine. Te rog să nu mă strângi de asta... tare în brațe. Nu. Aș vrea să te strâng tare în brațe. Eu imaginez, îmi dau seama. Stăm tot așa la înălțime sau... Unde te simți mai bine? Nu? Unde te simți mai confortabil? Mai ți-e mai bine pe canapea? Dacă mă mai chem odată și-mi promis că mă așez pe canapea, stau acolo la... Unde vrei tu? Unde vrei tu să stai? Oricum vrei să mai vii. Așa, atunci, dar să te simți aici, bine? Acum aici, perfect. Data viitoare pe... Da? Vreau să stai și să te simți tu bine, pentru că am înțeles că ieri a ieșit, sau astăzi a ieșit din spital, sau ieri, cum e? Astăzi, acum o oră. Acum a ieșit din spital. Acasă, da. Am făcut o mare, mare prostie acum niște ani, când neavând mintea, aș vrea, cum zicea Ioana Radu, aș vrea era niti de reții și mintea mea de acum. Da, exact. Bă, știi că eu vin cu sfaturi medicale după fiecare necaz sau întâmplare, vreau să vă sfătuiesc, băi, fetelor, nu vă mai puneți așa ceva, că e foarte rău. E ceva rău, vorba lui Gian. Deci tu acum cât timp ți-ai făcut implantul? Ultimul în 2018. Și erau atât de mari și atât de grei, încât imaginează-ți că nu mai puteam de spate, dar nu mai puteam la propriu. Îmi dădea, aveam niște dureri de cervicală, de lombară, m-am dus pe la toți doctorii, zic, domnule, o fi nervul sciatic, o fi, până la urmă am descoperit medical vorbind că era vorba de această greutate. Eu purtând multe kilograme, vreo 6-7, nu mă lasând. Da, tu când din cauza prima unor implanturi mari. Prima oară am făcut în 2007. Eu am avut un accident de mașină destul de grav, care s-a soldat printre altele cu ruperea coastelor pe partea stângă toate. Am fost în coma, a fost ceva cumplit. Uite, am niște imagini, o să ți le aduc o dată dacă vrei. Da. M-am făcut praf cu mașina. O întâmplare nefericită și comă cu șanse 1% de a trăi. Și una asta din când? În 2003. Imediat când m-am tu întors conduceai? Din eu conduceam, primisem, fusesem la războiul din Irak și primisem cadou de la postul la care lucram atunci, de la Silviu Prigoană, primisem o mașină cadou. Ce vremuri. Bă, da, ce vremuri. Cadouri. Nu mă așteptam, știi? Eu plecasem acolo reporter. Nu mă așteptam eu să primesc așa ceva la întoarcere și nu știu dacă au fost gândurile rele ale oamenilor, habar nu am. Cert e că am apucat să o conduc doar o lună și m-am înfipt cu ea într-un stâlp. Din cauza unei gropi din orașul ăsta minunat numit București, la 50 de metri de casă. Și am ajuns la spital, comă 3 zile, 1% șanse să trăiesc, toate coastele rupte pe stânga, pneumotorax la ambii plămâni, splina scoasă dintr-unul din lobii din ficat, mai aveam un sfert. Fractură de șold drept, fractură de calcane stâng. Rău, a fost ceva rău, vorba lui Gian. De-aia zici tu bine că sunt o supraviețuitoare, chiar sunt, știi? Am văzut și niște lucruri în perioada aia în comă. Nu era, moartea nu era, să știi. Limita aia între, da, să știi că între am aici și acolo. Da, am simțit-o. Și uite, ca o chestie așa, că dau din una în alta, accidentul s-a produs pe data de 26 ale lunii. Și în drumul ăla al meu, mergeam, zburam spre ceva bine. Era bine tare. Mergeam cu cineva spre bine. Și îmi zice, eu îi zic, hai mai repede, că abia aștept să ajungem la o lumină. Mergeam spre o lumină. Și îmi zice, da, mori. Zic, mor, asta e. Ce te dai, doar 27 de ani. Și eu i-am zis, da, tu știi că eu până la vârsta asta am fost inclusiv în America. Tu știi ce viață frumoasă, cât am călătorit eu. Ce te dai, nu mai e nimic de făcut pe pământ. Și zic, un copil. Fiul meu s-a născut 7 ani mai târziu, pe data de 26. Întâmplător, nu programat. Dar, dacă asta înseamnă moartea, e bine. Adică nu e... Nu știi? Te teamă. Da, mie nu mi-e teamă. În fine, revenind. Și de aceea mi-am făcut prima... Și gândul care te consolează că așa s-a dus și tatăl tău, știi? Tot sunt pe drumul sigură. Ăsta și... Și credința noastră ortodoxă, asta nu că promovează, că nu e verbul potrivit. Dar asta înseamnă că adevărata viață este dincolo. Și că cei care se duc sunt la bine. Greu e la noi aici, că noi suferim. În fine, de aceea mi-am făcut prima intervenție. Pentru că, având totul rupt pe partea stângă, mușchiul meu s-a rupt și el. Și mușchiul nu se sudează, știi? Și era ceva absolut inestetic, e puțin spus. Adică sânul meu stâng era jos de tot, celălalt era normal. Și de aceea am făcut prima intervenție. Și ai făcut acum 10 ani, practic, nu? Sau cât? Da. Ți-ai făcut implantul 2017. De 2017. Și după aceea am tot revenit. Că se mai, a fost prima naștere, știi, s-au deteriorat, i-am ridicat. A doua oară n-am umblat la implant. A treia oară zic, domnule, fac și eu, se purtau. Asta e cea mai mare prostie. Mai mari. Cea mai mare prostie.
Dar știi că acum poate sunt multe doamne sau domnișoare care își doresc să se ducă sau și-au programat în 2023 un implant. Superb, și zic, faceți-vă, bă, să fie este un lucru extraordinar, dar nu-i faceți mari. Pentru că în 3, 4, 5 ani o să fie repercusiuni asupra sănătății îngrozitoare. Simte că și Nicoleta Luciu își pusete tot așa, 600-700. Dar tu de ce ai vrut mai mari? Era... A fost o soluție de moment a medicului. Unii medici, pentru unii medici este mai ușor să te vrăjească, să-ți pună un implant mare, decât să-ți lucreze o mastopexie, ceea ce eu am făcut astăzi. Asta prima dată. Nu a doua prima oare? Dată. Ridicarea de implant, uite, mi-ar plăcea să... Mi-e dor să muncesc, mă întorc la muncă și să am, uite, o emisiune fix pe chestiile astea, dar cu medicală, onestitate, nu? Mă, nu știu, medicală, cu sfaturi de astea, uite, rutina de față, chestii sincere, că oamenii cam mint pe la televizor. Pe care să le spui verde tu în față și lucruri din propria-ți experiență și să le povestești așa cum sunt. Nu să vii să faci curte, nu știu cărui doctor, că ți-a făcut ție gratis, că suntem noi de la televizor. Că oricum știe toată lumea că ne facem gratis. Despre asta e clară treaba. Nu știu ce să dar zic. Cu, e, sau dacă nu știe, să aflați acum. Da, nu știu dacă toate sunt chiar așa gratis. De asta da, să mai depinde. E, la mine a fost, ca să da? Știu. Da. pentru că doctorul mi-este prieten foarte, foarte vechi și pentru că cel cu Vali de la clinică este finul meu și asta e situația. Era doar în familie. Doar nu o să ia finul Vali bani nașei, cam cum e asta. Nu? Okay, era în familie. Era în familie. Ideea este că doctorii, ce înseamnă mastopexia? Uite, vorbim ca fetele acum să mă ierți. Ciucă, fii foarte atent, că foarte tu niciodată atent. Nu ești atent, că tot timpul stai pe laptop. Da. Deci învățăm astăzi despre mastopexie. Că poate te pui, și tu la tablă. Te pui și tu la casa ta și poate doamna o să, da, să vadă că ești cunoscător. Deci este o operație grea pentru că presupune ridicarea de sân. Adică se decupează areola, pe românește sfârcul, se pune într-o soluție, nu trebuie să fie ținut prea mult ca să se prindă apoi. Pentru că, da, poate muri țesutul. Se decupează la 4,2 ideal centimetri, așa, diametru. Se atașează, se taie jos pielea, se coase. E o operație grea. Doctorul trebuie să fie tare, tare bun să facă treaba asta. Și te-ai făcut asta. Și atunci unii doctori care nu se pricep să facă treaba asta spun, spun frumos, n-are rost să-ți ridică. Spune, îți fac ceva foarte frumos, mare, așa frumos, se meți. Dom'le, și la silicoane funcționează gravitația, atenție. Zgâie, vine în față. Sigur că da, funcționează, atârnă, pică, doare. Asta e cel mai grav. Când începe să doară cervicala, spatele, este îngrozitor. Și de aceea eu a sfătuit toate fetele astea tinere că fac cozi, strâng bani, fac credite să-și facă operații. Exact. Dom'le, nu vă puneți mari. Nu faceți greșeala asta, pentru că veți suferi mai târziu. Mă, la tinerețe nu te gândești. În același timp, la tine, poate, a fost o soluție medicală, dar de foarte multe ori sunt fete care se duc de bună și voie de la început, și fac treaba estetic, da, zic, bă, da, vreau să fie mari. Da, mă, dar uite, și la paciente, vezi exact care o fac pentru puf, pentru bară și care o fac pentru ele, știi? Îți dai seama de la... Și ieri ai fost să-ți faci intervenția? Ieri am făcut intervenția la 6 din 5 jumătate de dimineața, a durat vreo 4 ore, că de asta spun că e o intervenție grea, nu e o schimbare de implant așa pur și simplu. Am scos implantul, am făcut ridicarea și m-am trezit din operație, după cum observi. Ești foarte puternic. Dificil. Da, eu nu-s plângăcioasă, nu-mi place să plâng așa, știi? Dar am avut și niște dureri, că ai, la, na, e normal. Deci tu ieri te operai de dimineață. Ieri mă operam. Ai stat o noapte la spital, iar acum ești... m-am uitat la Survivor, am vorbit cu Marcel, zice, te uiți, vezi, bă, Vica mea. Tot Vica, mă, tot noi astea, bă, găinile bătrâne. A luat punctul, bravo, ei m-a impresionat, a plâns. Și într-adevăr așa i-a zis fiusul, știi? Că eu, înainte să plec, am ieșit să mâncăm și am povestit un pic. Și îmi zicea, a plecat cu foarte mare emoție acolo. Și îmi zicea, mă, nu știu dacă o să rezist, că nu știu dacă, voi Vica, o să stai minim 3 luni. Tu ai să vezi, o să stai minim 3 luni. Ea știe cu toate, însă ce nu știu oamenii este că în ultimele 3 luni Vica a alergat 10 km pe zi, doar alergare. Adică pregătită. Pregătită. 10 km pe zi de alergare. La Vica mi s-a părut un pic exagerat aseară când a zis că a fost cea mai frumoasă zi din viața ei când a luat. Asta și mie, cred că emoția. A luat-o atâta, știi că te duci la show-urile astea cu atâta emoție, a adunat multe în ea. N-are cum să fie cea mai frumoasă zi din viața ei niciodată. Poate când a născut, când a botezat copilul. Și tu ai simțit asta, nu? Da, am simțit-o și-o cunosc, dar a luat-o emoție. A fost atât de fericită pentru că i-a fost frică. I-a fost frică de show-ul ăsta. I-a fost frică și de oameni.
Adică Vica... Da, e luptătoare și... Eu sper, o să vedem ce se întâmplă acolo cu... E luptătoare și exact cum, știi tu, cum zici și tu, le are cu toate să-și vorbească cu oameni. Mi-a și de Maria care a zis, uite că am dat-o în Survivor. A zis, Maria, eu o cunosc foarte bine pe Vica, da, a cunoscut-o astă vară de ziua ei. Atât. Dar o cunoaște foarte bine. Haide, o să vedem, o să vedem cum evoluează lucrurile. Eu dată să vorbim și despre Survivor. Dar zi-mă acum cu operația asta și deci acum ți-ai scos am tot? Scos protezele, da, am și ridicat. Și ai tot silicone? Adică sau tot... Am sânii mei acum. Îți pare rău că ai făcut toate intervențiile astea în trecut? Nu. Nu, îmi pare rău doar că am avut proteze prea mari. Dar au fost la mine, a fost o necesitate medicală. Bine, așa zic toate, știi? Da. Nu am avut nevoie de rinoplastie, aveam o defiație de sept. Ce să zic? Nu, îmi pare rău că atunci când eram mai tânără, nu am avut minte și nu am ascultat doctorul când mi-a zis mămara, acela Sorin Tătule, mămara, e prea mult, nu o să-ți fie bine. Lăsați, domnul doctor, că merge așa. N-a mers, a avut doctorul dreptate. Îți dai seama că asta se întâmplă și cu foarte multe persoane care sunt pe la 24-25 de ani, care la fel zic, asta da, acum să arate bine, da, dar uite, nu știu niciodată ce probleme de sănătate pot să apară. Dacă sfatul ăsta al meu ajunge măcar la 5 telespectatoare care se gândesc, lasă-mă, hai să nu pun implant de 700, să pun mai mic, pentru mine e un câștig, știi? Până la urmă, experiența înseamnă să înveți din greșeli, să nu le mai faci a doua oară aceleași greșeli. Da, când intervine, măi, și ce dureri sunt de spate? Da, dar te simteai și bine când făceai poze sau când... Păi eu nu făceam poze. Da, nu era Instagram așa și n-am făcut. Nu, dar nici pe Instagram, uite, de acum eu n-am dar poze. Dar te simteai cu mai multă încredere în tine? Nu, mă, că încrederea vine de... Nu știu, mă, am și eu voie să fiu o dată la 15 ani mai prostuță? Da, mă, dar toți cred că suntem și facem suntem lucruri la moment, de genul da, da. Nu, pe mine nu, adică eu și cred foarte mult că frumusețea sau nu știu, sexualitatea unei femei nu trebuie arătată așa, știi? Pe, adică eu nu sunt prea pe genul decolte și sunt mai așa mai... Dar știi, uite, să-ți fac așa o mărturisire. Te rog. Mi-ai dat foarte multă putere. Eu joi o să fac o intervenție, o să mă operez la ligamentele încrucișate și o să lipsesc o bună perioadă de la emisiune. Și soțul meu a făcut această ligamente operație. Ligamente încrucișate, știi, și joi am intervenția chirurgicală pregătită, programată și acum când te-am văzut pe tine că ieri făceai o operație și că astăzi ești bine și cu multă energie, asta mă gândesc și eu, bă, să vezi după ce mă trezesc de la anestezie, sigur, da. Deci forță. Păi nu, dar să știi că e indicat. Mă, vorbești cu sportivi care au făcut asta și bărbată mi-a făcut-o. S-a dus, deci mergea cu o cârjă la un moment dat. Eu eram în Mexic, îți dau din casă acum. Deci eu eram plecată în Mexic și bărbată mi-era în nuba cu o cârjă. Dansa cu fiul lui Cornel Constantiniu, cu Mihai, că-s prieten foarte bun. Și el era cu cârjă, așa, omul cu cârjă, îți dai seama. Dar e nevoie de recuperare, însă... e sfătuit să mergi foarte mult la astfel de operații. Dar ce ți-e frică? Păi, normal, e o intervenție dar acolo. Dar vin cu tine, domnule, ți-aducem acolo, perfect. Fac galerie, te învăț. Da. Ți-e frică mai tare de ce? De anestezie sau de intervenție? De toate lucrurile care se... Pentru că am mai și completat. Tu ai completat ieri... Tot. Da, care... eu n-am citit. Tu ai citit? Asta vreau să zic că la un moment dat n-am mai citit. N-ai mai citit. Bine, haide să completăm, păi pentru variantă... că acolo mi-am dat seama că poți să pățești absolut orice. Bineînțeles. Da? Că așa, există un formular pentru cei care își fac intervenții chirurgicale unde trebuie să semnezi că ești de acord cu dacă toate poți lucrurile. Poți să mori și dintr-o măsea, că îți scoate o măsea și poți deceda și de la o operație că... de apendicită, nu că vreau să te încurajez. Mi-ai dat energie astăzi. Nu energie. E vorba de energie, e normal să ai temeri. Bărbații se spune că-s mai fricoși un pic decât 100%. Femeile. Eu nu cred chestia asta. Sau cel puțin ceea ce mă privește pe mine. Eu nu sunt feministă, pare, adică, nu știu, eu admit că bărbații au niște calități mai multe decât femeile. Deși sunt o femeie puternică, uite, am puterea de a recunoaște până și lucrul ăsta. Sunteți mai raționali, mai de acțiune, noi ne mai pierdem în amănunte așa. E normal aici să te temi. Știi ce am zis eu? Contrazic. Ca să fie politică licorectă, adică știu. Trebuie să te contrazic, ca să nu pară că, te rog, să ca nu să pară că nu iau atitudine, da. Știi? Adică, Mara, nu poți să zici despre noi că suntem... deștepți? Așa, nu, te rog frumos, și voi sunteți la fel, adică... Și noi suntem, dar puțin mai puțin, e părerea mea. Nu, eu asta cred. Vreau să spun o chestiune, eu, că îți mărturisesc, și mie mi-a fost frică. Și poate este a 10-a anestezie generală la care mă supun. Că am avut multe, am avut ocluzie intestinală, am avut hernie inghinală, eu am un istoric medical ceva frumos. Dragă duminică, războinică și pe războinică, pe tot. M-am dus duminică la un salon al unei prietene care a deschis duminică să mă spele pe cap și să mă coafeze pentru că eu urma să mă operez ieri dimineață.
Și asta mă întreabă, zice, mă, și da, ce dacă te spălai tu pe cap, cine te vede la spital? Zic, da, bă, da, dacă nu mă mai trezesc din anestezie, să fiu o moartă cu afat. Nu cred că te-ai gândit la așa ceva. Ba da, aia ai zbunit, păi le-am zis și la fete aici. Aia ai zbunit în râs, știi? Dar să știi că undeva în creierul meu am gândit și așa, zic, ăștia la pompe funebre nu știu să-mi facă buclele cum mi le fac eu. Înțelegi? Da, cu umor treci peste toate. Acum, dar știi ce vreau să te întreb? Dacă există. Nu făceai operația asta, ce se putea întâmpla? Măi, nu se putea întâmpla nimic foarte grav, adică nu cădeau, dar nu mai puteam sta de dureri. Nu mai puteam ridica copilul în braț. Acum trec în registru extrem de serios. Îmi durerea se ducea inclusiv pe brațe, cervicala nu mai puteam mișca. Nu mă mai puteam mișca de dureri. Nu îmi puteam ridica adică copilul în brațe. Adică să cari 6 kg în plus la sân este cumplit. Cât să ducă coloana ta? Și asta vreau să zic, ca să vezi cum e viața asta. Știi, la un moment dat vrei ceva, te bucuri și apoi se întoarce împotriva ta. Sunt chestii când ești tânăr pe care le greșești. Bine că se poate corija. Bine că avem, știi că medicina a evoluat, există chestii. Acum lumea o să zică, dacă i-a trebuit, știi cum zic, dacă te-a mâncat în fund și mai zic că mai sunt și cârcotași din ăștia, dar până la urmă nu trebuie să judeci dorința cuiva de a fi îngrijit, de a arăta mai bine. Și de a avea mai multă încredere în el, de a se simți altfel. Asta a fost, eu am puterea să recunosc că am făcut o prostie. Da, important știu, e că, uite, sau rezolvat lucrurile și pe 1 februarie o să poți să ridice. Pe 1 februarie avem o turtă deosebită, da, și că mai am o teorie cu turta asta. Păi de ce se pun la turtă și la moz numai chestiile pozitive? Deci toți trebuie să fie doctor, cântăre, să ia banii, să ia microfonul, cheile de la mașină, pui, bă, da, pe lumea asta. Păi ce poți să-i pui pe tavă? Un pistol, cum ar veni. Adică, păi dacă pui război, se interpretează că se duce în armată sau în poliție, știi? Oricum, e o tradiție, e o chestie păgână asta cu turta și e un motiv de a... Cu cine serbe ziua copilului la un an? Că n-are prieten, n-are nimic, știi? Chem familia, mai strângi un bani, e bine așa. Deci pe 1 februarie mergem ciucă la turtă. Da, vă invit Amara, la turtă. Amara, eu o să fiu băiatul ăla cu cârja. Da, chiar. Să știi că putem să-ți dăm și cârja. E nemțească, că e ceva bun. Deci am rezolvat. E de calitate, dar vezi că ce mai are de pe la ligamente? Păi nu știu, îl întreb, are, tot are o orteză super șmecheră. Pentru că ai cumpărat-o, dar eu pot să-ți dau una elvețiană. Pentru că soțul meu a făcut recuperare la o clinică în Elveția. Păi stai mă, că dau orteza mea înapoi. Zic că cetățean european, pot să o dau înapoi. Iar cârja a făcut istorie, să știi. Da? Da, că e cârja aia din Nuba, din tot. Cârja din Nuba, da, da, e... Gata, perfect. Dar nu mai are dureri de atunci, asta e partea bună a poveștii, deci nu a mai durut deloc genunchiul. Acum sper să ai și doctorul bun. Mersi, Mara. Poți să-mi zici la cine e? Hai că-ți povestesc, da. Da? Da. Zic. Doctorul Ion Codoreanu. E medicină sportivă? Da. Da, gata, știu, o să fii bine. Da. Cred, da, ia dăm și palma stângă, te rog. Doctore, ia puțin. Ia, că eram pe numerologie. Da. Deci sunt doi doctori, ai Sorin Tătulescu al meu și s-a mai arată la drum de seară. Știi ce e asta? Da. Ce e asta? Linia minții. Vezi, bă, cum o avem noi oltenică de pronunțată? Suntem bine. Da. Bravo. Să asta fim e. Sănătoși. Mersi mult de tot. La Survivor nu te-ai dus, domnul Ciucă? Da, n-am prins avionul. Da, ProTV-ul, domnul Marcel, știe că vă doriți. La campionatul mondial, când nu l-au luat și a intrat în cală, cam așa ar fi trebuit să ajung și eu. Să știi că mi-a părut foarte rău. Eu m-am uitat aseară în speranța că o să fii și tu și da, poate o să prindă acum, cine știe. La fel m-am uitat și eu sperând că sunt acolo. Ciucălață, există speranță, poate o să prind. Speranța am Cătălin de 2 ani. Dar de ce nu te iau? N-ai PR-ul bun? Ce-ți lipsește, mă, băiatule? Că ai umor, ai carismă, poate n-ai condiție fizică? Am și de asta. Are hai, de toate, perfect. Nu știu, mie îmi pare rău. Oameni poate... buni, pe Mara da. Puteți să o căutați pe... Stai, nici nu cum să te țin. Pe Mara puteți să o căutați pe Instagram, Mara Bănică. Puteți să o căutați da. Și pe Facebook, Mara Bănică. Și îți mulțumim mult de tot.